Salutare, Betania Kids! Mă bucur să vă revăd din nou! Țineți aproape pentru că de acum încolo ne vom revedea mult mai des decât am făcut-o și așa cum v-am obișnuit până acum, vom avea parte de experimente științifice super interesante, de invitați speciali dintre care unii veți fi chiar voi cei care ne urmăriți, dar vom avea și alții. Vom avea apoi lecții cu obiecte de la care să învățăm lucruri faine pentru mintea, pentru inima noastră. Vom învăța împreună versete din Cuvântul lui Dumnezeu, vom face crafturi interesante și vom povesti din Biblie sau din alte cărți super faine. Astăzi am pregătit pentru voi o povestire tare interesantă despre prietenie și despre încă un lucru foarte important pentru inima noastră. Nu vă spun titlul acestei povestioare și nu vă spun nici unde anume o găsiți în Biblie. Dacă sunteți cu adevărat interesați, la finalul acestui videoclip puteți lua Biblia și să începeți să o răsfoiți, să o găsiți. Vă dau un mic indiciu. Se găsește în Noul Testament, în Evanghelii. Dacă vreți să vedeți ce am spus eu exact ca în Biblie și ce anume am spus din imaginația mea, așa cum mă gândesc eu că s-ar fi putut întâmpla, veți găsi acolo, cuvânt cu cuvânt, poate asemenea, poate diferit de cum am spus eu. Să începem așadar povestirea, în care protagoniștii noștri sunt 4 prieteni. De fapt, nu sunt 4, sunt 5. Dacă 4 dintre ei puteau umbla, erau sănătoși, cel de-al 5-lea era întins pe un pat. Nu se putea deplasa nicăieri singur, era paralizat. Pe acea vreme nu existau scaune cu rotile, așa cum avem astăzi, pentru că nu se inventaseră. Iar cei 4 trebuiau să-l care peste tot pe omul nostru paralizat. Așa că ori de câte ori el avea nevoie să meargă dintr-o parte în alta, trebuia să ceară ajutor. Nu era o viață ușoară nici pentru omul paralizat, dar nici pentru cei care trebuiau să fie non-stop la dispoziția lui. Nu știu câți ani cei 4 au trebuit să-l ajute pe cel de-al 5-lea să se deplaseze. Știu doar că în momentul în care ei au auzit că ar fi o mică șansă ca prietenul lor să fie vindecat, n-au stat pe gânduri, au făcut tot ce le-a stat lor în putință să-l ajute. Au auzit ei că în oraș a venit un om care poate face minuni, inclusiv vindecări. Așa că și-au luat repede prietenul și au zis, acum te ducem la acel om. Cred că v-ați dat seama deja că era vorba despre Domnul Iisus. Au știut ei că Domnul Iisus a venit într-o casă și când au ajuns acolo să se uite pe geam, să-l vadă pe Iisus, tristețe maximă. N-aveau nicio șansă să ajungă la Iisus, pentru că în acea casă nu mai aveau loc să intre. Era plină ochi de oameni, era o închesuială mai rău ca la piață. Și s-au tot gândit ei, cum să ajungem, nu ne lasă nimeni să punem un dita mai pat în mijlocul casei. Nu ne face nimeni loc, fiecare vrea să-l vadă pe Iisus. Mai ales că dacă nu-l cunoșteau pe cel om paralizat, de ce le-ar fi păsat unora dintre oameni să-i facă loc? Ar fi însemnat să iasă ei din casă și nu-și doreau să rateze cuvintele Domnului Iisus. Cei 4 prieteni de care vă spun eu nu s-au lăsat însă descurajați de acest detaliu. Cred că erau foarte creativi și își iubeau tare mult prietenul. Știți ce au făcut? Au urcat niște scări din spatele casei, pentru că pe acea vreme în spatele casei întotdeauna existau niște scări care duceau până pe un acoperiș, da? Pentru că pe acea vreme acoperișurile nu erau ca în România, erau drepte și demontabile. Cred că și acum se mai găsesc astfel de case în Israel. Pentru că era foarte cald în acea țară, oamenii își făceau case cu acoperiș care putea fi repede demontat în așa fel încât să se ventileze, să se aerisească. N-aveau ei tot felul de aparate care să facă în casă răcoare așa cum avem noi. Așa că era simplu, era cald, dădeai jos o parte din acoperiș și prietenii omului paralizat exact asta au făcut. Vă dați seama că în momentul în care au început ei să demonteze acoperișul,
s-a făcut liniște și cred că toată lumea a făcut loc în jurul Domnului Iisus, pentru că prietenii au început să coboare patul cu prietenul lor paralizat în mijlocul casei. L-au legat cu niște funii, vă dați seama, ca să poată să țină bine de el, să nu cadă, și a ajuns în fața Domnului Iisus. Toată lumea, inclusiv prietenii acestui om, se așteptau ca Domnul Iisus să-l vindece instant. Însă nu s-a întâmplat așa. Omul nostru se uita la Iisus, toată lumea se uita la Iisus și numai îl aude dintr-o dată pe Iisus că zice: Fiule, păcatele îți sunt iertate. Mirare mare pe toată lumea, pe cei patru prieteni, dar și pe ceilalți care erau acolo. Unii dintre oamenii care erau acolo, în gândul lor, au început să zică: Cum îndrăznește Iisus să spună: Fiule, păcatele sunt iertate? Doar Dumnezeu poate face asta. Nimeni n-a spus nimic cu voce tare, dar gândeau acest lucru și Iisus, care le cunoștea gândurile, a zis: Ca să vedeți că Fiul omului, adică El, are putere să ierte păcatele, ție îți spun, ridică-ți patul și umblă. Liniște totală din nou, pentru că în acel moment omul nostru într-adevăr a putut să se ridice din pat și să-și folosească picioarele de parcă n-avusese niciodată probleme cu ele. Oamenii au rămas cu toții uimiți și cred că unii dintre ei, la fel ca ceilalți patru prieteni, s-au bucurat pentru omul paralizat. Acum și el și prietenii lui puteau să meargă nestingeriți oriunde ar fi vrut. Aceasta e povestirea pe care v-am spus-o și cu siguranță unii dintre voi deja bănuiți despre ce ar fi vorba, dar vă spuneam la început că vreau să învățăm despre prietenie și încă un lucru foarte important pentru inima noastră. Învățătura despre prietenie este destul de evidentă, nu-i așa? Oamenii care se iubesc între ei se ajută și fac orice unii pentru alții în așa fel încât să le fie bine. Dar dincolo de atâta, vreau să rețineți un lucru pe care și voi îl puteți aplica în viața voastră. Cei patru prieteni au avut încă un prieten care avea nevoie de Iisus și n-au ezitat să-l ducă la Iisus. Cu siguranță că și tu ai prieteni, fie că sunt la școală, fie că îi cunoști din parc unde te duci să te joci, fie că sunt verișorii tăi, sau poate cei de la școala duminicală, sunt alți copii pe care tu îi cunoști și care ar avea nevoie de Domnul Iisus. Poate nu doar de vindecarea fizică pe care o poate oferi El, ci ar avea nevoie să le fie iertate păcatele, așa cum i-au fost iertate și acestui om paralizat. În momentul în care îl aduci pe un om, pe un alt copil, la Domnul Iisus, acesta are puterea să ierte păcatele, așa cum a făcut-o și pentru omul paralizat. Domnul Iisus a murit pe o cruce ca să-ți ierte păcatele ție și prietenilor tăi. Fă-le cunoștință cu Domnul Iisus, cheamă-i la școala duminicală sau la biserică, adu-i la VBS-uri, adu-i în tabere, adu-i la întâlnirile pe care le organizează biserica voastră în diferite momente, în așa fel încât să-L cunoască și ei pe Iisus și să le fie iertate păcatele. Dacă tu ești un copil căruia îi pasă de prietenii lui, vei face la fel ca cei din povestirea noastră. Orice! Ca să-i ajuți pe prietenii tăi să se întâlnească cu Iisus. Și în momentul în care se întâlnesc cu Iisus, au șansa să le fie iertate păcatele. Nu uita că dacă vrei să citești povestirea asta așa cum este scrisă în Biblie, poți să o găsești în Evanghelii. Caut-o și vezi ce am spus eu în plus, vezi ce scrie în Biblie și încearcă și tu cu imaginația ta să te gândești cum s-a desfășurat acest episod dincolo de ceea ce ni se spune în Biblie. Pe curând, Betania Kids!